Copiii de la Centrul de Plasament Amic au avut parte de o sărbătoare de neuitat organizată de către școala profesională din Cupcini. Micuții au fost pentru câteva ore bucătari șefi. Împreună cu elevii și mentorii lor au gătit pizza în formă de brăduți. Din considerentele că instituția publică Școala Profesională din Cupcini instruiește elevi la programul din domeniul prelucrarea produselor alimentare, organizăm un târg de caritate cu genericul Crăciunul ne unește. Toți banii acumulați în urma târgului de caritate vor fi înmânați Centrului de Plasament Amic din satul Larga, raionul Briceni. Sunt copilași de la 3,5 până la 15. Am hotărât că tot ceea ce am preparat cu elevii nu să fie peste măsurile lor. Dar astăzi vrem să facem o pizza în formă de brăduț ca să avem un anturaj de sărbătoare și a doilea parte o să fie tot așa un brăduț, dar pe bețșoare ca să fie porționat frumușel. Și cu aceasta o să fie prima parte. A doilea parte o să fie cofetare, tot aici în laboratorie, o să facem niște ornări de checuri. Gândurile sunt cele mai bune, zâmbetele copiilor ne veselesc și pe noi și pe ei și le mulțumim frumos tuturor care au organizat acest termaroc. Pentru copii este ceva frumos pentru ei. Activitatea este una de caritate. Elevii au organizat și un târg, iar banii acumulați vor fi donați Centrului de Plasament. Noi maturii suntem cei care învățăm de la copii bucuria de a dărui. Prin acest eveniment sensibilizăm cumva societatea și ne dorim o societate cât mai inclusivă. Suntem prezenți astăzi pentru a susține instituția pentru această inițiativă, pentru a susține copiii din Centrul de Plasament Amic din Briceni. Să facem lumea să fie mai bună și tinerii care fac un pas în viața de om matur să se strângă mai grămadă, să fie mai aproape cu sufletul, să deschidă la inimii și ei. Experiența dată vom lua-o și noi pentru anii viitor. Organizarea evenimentului a fost posibilă grație Ministerului Educației și Cercetării, dar și a unei rețele de magazine comerciale care a donat produse alimentare în valoare de 10.000 de lei.